În aceste momente, 757 de persoane internate la ATI, iar în ultimele 24 de ore, 8040 de teste au fost efectuate, 8040 de teste, dintre care, reiterez, doamnelor și domnilor, o cifră colosală din punctul meu de vedere, au fost confirmate pozitiv în ultimele 24 de ore, mai exact 2466. Doctorul Radu Țincu este în legătură telefonică directă cu noi. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumesc tare mult pentru intervenție, domnule doctor. 8.000, puțin peste 8.000 de teste și peste 2.000 de cazuri confirmate pozitiv, în timp ce lucrurile par din ce în ce mai tensionate la nivel de București. Se negociază încă scenariul roșu, cumva avem, nu avem rată de incidență. Mai mergem, domnule doctor, până... 3.19 rata de... 3.19 rata de incidență. Mulțumesc tare mult, Iulia Anastase, pentru astăzi. E cazul totuși să ne asumăm niște măsuri nepopulare și măsuri menite să garanteze viața până la urmă a românilor, domnule doctor? Întotdeauna într-o criză și cu atât mai mult într-o criză sanitară care are în față un sistem de sănătate cu anumite particularități, așa cum este sistemul sanitar al României, va trebui să luăm niște măsuri, măsuri care, sigur, ele sunt nepopulare, de multe ori populația nu o să fie încântată de aplicarea unor restricții, însă trebuie să înțelegem faptul că măsurile, din momentul în care se implementează, este nevoie de o perioadă de timp pe ele să își arate și efectele. Această perioadă de timp în această pandemie, uitându-ne la experiența din martie până acum, ne spune faptul că de la momentul instituirii unor măsuri categorice și foarte serioase, este nevoie de o perioadă de 2-3 săptămâni pentru a recăpăta controlul asupra pandemiei. Cu cât vom întârzia în aplicarea unor măsuri, cu atâta pandemia va accelera și aceste focare și transmiterea intracomunitară se va stinge cu mult mai mare dificultate. Și dacă vă amintiți, avem exemplul premierului britanic, Boris Johnson, care a ezitat timp de câteva zile la începutul pandemiei în a impune restricții sau a merge pe ideea imunizării de turmă, iar la 2 săptămâni după această ezitare au avut o creștere exponențială a numărului de cazuri cu 10.000 de îmbolnăviri în fiecare zi. Domnul doctor, trebuie să luăm o foarte scurtă pauză de publicitate și vă rog tare mult, rămâneți alături de noi, revenim, doamnelor și domnilor, în câteva clipe. Și domnilor, rata de incidență colosală în București, avem un record absolut la acest capitol și autoritățile încă negociază acest scenariu roșu care ar impune automat școlile în regim online, în capitală și, bineînțeles, în toate județele în care rata sare de 3. Radu Țincu este în continuare în legătură telefonică directă cu noi. Domnule doctor, vorbeam de aceste cifre la care nu ne-am dorit să ajungem niciodată. Din păcate, foarte mulți oameni mor și vedem, din păcate, din ce în ce mai mulți tineri care bagatelizează, că tot ne-a învățat domnul ministru acest termen, pandemie de coronavirus și ajung în spitale. Ne povestea chiar domnul doctor din Timișoara ieri că au avut într-o săptămână 8 cazuri de persoane până în 30 de ani care au decedat pentru că au mers foarte târziu la spital. Vedem încă o raportare neserioasă a oamenilor față de pandemie. Din păcate așa este, oricât de multe măsuri ar fi impuse de către autorități, avem nevoie de suportul populației, până când marea parte a populației nu va înțelege importanța respectării acestor măsuri. Este foarte dificil, chiar și cu anumite reguli restrictive, să putem să recăpătăm controlul asupra acestei pandemii. Dacă tot vorbeați de indicele de pozitivare, este enorm, e undeva la peste 30% în acest moment. Nici nu vreau să mă gândesc cum o să arate cifrele din zilele următoare, dacă se va menține acest raport de pozitivare. Însă partea cea mai problematică este presiunea din ce în ce mai mare pe unele zone ale țării, așa cum este și Bucureștiul. Bucureștiul este în acest moment cu capacitatea de mult depășită, foarte greu să realizează aceste transferuri. Iar în acest moment, cred că prioritatea absolută este creșterea capacității secțiilor de terapie intensivă pentru spitalele suport. Trebuie să privim totuși și cu oarecare realist situația. Avem undeva la 750 de pacienți în terapie intensivă. Dintre aceștia nu sunt toți intubați. Avem, cred că, undeva la peste 200 de pacienți intubați. Dacă ne uităm la capacitatea totală de terapie intensivă din România, vedem că există disponibilitate. Este momentul deciziilor de transfer a infrastructurii din anumite zone ale țării către zonele puternic afectate de pandemie, astfel încât cu această infrastructură transferată să se poată realiza creșterea capacității pe secțiile de terapie intensivă în spitalele suport COVID. Adică încercați să ne spuneți că ar fi mai
eficient să transferați paturi și ventilatoare din alte județe către București sau alte zone afectate decât să vină, nu știu, doctori? E problema în paturi sau în doctor, domnule Țincu? Este și într-una și în alta. Primul lucru este decizia aceasta de a aduce infrastructură și ulterior și personal medical. Este mult mai eficient să putem să centralizăm acești pacienți cu coronavirus și nu să-i răspândim în toată țara, dintr-un singur motiv. Sistemul nostru de sănătate nu permite instituirea acelor circuite funcționale eficiente. Riscăm să contaminăm întreg sistemul de sănătate publică. De aceea cred că cel mai eficient în acest moment este transferul de infrastructură medicală și chiar și personal medical care să vină și să crească capacitatea secțiilor de terapie intensivă din zonele de focar. Liliana Anastasie, senioritor BUN TV, are o întrebare pentru dumneavoastră. Te rog, Lili. Bună ziua, domnule Țincu. Astăzi București are o incidență de 3,19 la 1000 de locuitori. Sigur, există reglementări pentru astfel de cifră. Dumneavoastră, ca specialist, ca medic, ce credeți că trebuie să se întâmple în acest moment în București? Trebuie închise școlile, trebuie închis tot. Adică, să spunem pe românește, pentru că văd de la o zi la alta că ba nu trebuie închise. Și există așa o temere printre oameni care nu mai știu ce să creadă. Ce spuneți dumneavoastră ca medic că trebuie să se întâmple la această cifră în capitală sau în alt județ? Există în primul rând reglementări de dinainte stabilite. Știm cu toții ce ar trebui să se întâmple dacă acest indice cumulat depășește 3 la 1000. Dincolo de acest indice și care ne arată de fapt ce viteza de transmitere a virusului în comunitate, trebuie să privim către sistemul de sănătate publică. În momentul în care ai un sistem sanitar în București care este depășit din punct de vedere al capacității, va trebui să iei anumite măsuri restrictive. Este evident acest lucru. S-a discutat foarte mult de dacă acest indice este calculat corect. Sunt foarte multe persoane care spun că nu ar trebui să fie raportat la populația rezidentă, ci la întreaga zonă metropolitană. Sunt de acord cu această idee, însă în momentul în care vom face această raportare la întreaga zonă metropolitană, nu ne vom uita doar la numărul de infectați din București, atunci va trebui să extrapolăm și numărul de infectați din zona metropolitană. Și cred că dacă vom face acest lucru, probabil că acest indice se va menține în continuare peste 3, pentru că nu avem o transmitere accelerată doar în București, avem o transmitere accelerată în toată zona din jurul Bucureștiului, pentru că este de fapt zona metropolitană București. Domnule doctor, sperăm noi să depășim acest moment, pentru că ne spuneați chiar dumneavoastră, încă 2 săptămâni cel mai probabil vom avea o creștere a numărului